Cine este aceasta, ca zorile de luminoasă și curată? E împărăteasa rugăciunii, e rugăciunea întrupată, stăpâna lumii și doamna dimineții, logodnica mângâietorului preschimbător al vieții. Spre tine noi alergăm, arși mistuiți de dor, ia-ne și pe noi părtași ai sfântului munte Tabor. Și fătă și nouă umbră, și rouă tu adumbrirea de dar, să-și afle și firea noastră înnoirea din zămislirea de har, ca să strigăm cu toată făptura, într-o deplină închinăciune, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Fecioara neînseratului veac, Sfântă Maică a Luminii, ascultă-ne și pre noi cei din păcat, nevrednicii fii ai tinii. Prea blândă, bună, prea sfântă Fecioară, cheia Domnului Iisus, dezleagă-ne bestemul ce ne înzăvoară, deschide-ne calea de sus. Ca din aprinsa descoperire, arcana doritului mire, și noi să putem cânta, așa cum Moise dezlega de sanda, cu fața în văpaie de rug, fierbinte de harție îți striga, unele ca acestea în amurg. Bucură-te, tulpină de lumina rugului nemistuit, bucură-te, rouă creștină prin care Dumnezeu s-a evit, bucură-te, inela unui foc cei mai presus de cer, bucură-te, lacrima care topește tot lăuntricul ger, bucură-te, toia cu floare într-o a inimii călătorie, bucură-te, fir de răcoare izvorit din lăuntrica pustie, bucură-te, pecete de jar până în suflet nepătrunsă, bucură-te, zăpada minții de nicio patimă ajunsă, bucură-te, măsura opta împărăției din noi, bucură-te, învățătură scoasă din bucuria de apoi, bucură-te, uimire sărutată de duhovnicească minune, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Cum să ne aflăm odihnă de la gânduri, Maică Fecioară, prea sfântă Fecioară, cum să ne rupem de ale patimilor rânduri, ispitele prea mulțite ce ne înfășoară. Dă-ne tu știința de tine râvnită, maestria cea bună în duhovnicirii, cu ea să biruim firea robită până în adâncul despătimirii, și furați de ruga cu strigare luminoasă, să putem și noi ridica într-o laudă întreagă și nemincinoasă, un psaltic și adevărat, Aliluia. Aprinsă floarea necovârșitei văpăi, de Dumnezeu născătoare, tu chip al păcii văzut în foc, într-un ocol nemăsurat de răcoare. Vino spre noi, ajută-ne să aflăm, sub blânda ta îndrumare, răsuflul cel larg al odihnitului zbor, din pieptul porumbiței de argint, pe care și împăratul proroc o vedea, pe culmele Vasanului Plutind, și la olaltă vom cânta, cu îngerescul sobor și cu cerescul cor vom alătura, o podobie ca acestea de stihuri așa. Bucură-te, saltisihas, cu zbor de binecuvântare, bucură-te, suflet odihnit sub cuvioasă răsuflare, bucură-te, roata avântată a porumbelului de duh, bucură-te, pace așezată în cugetatul văzduh, bucură-te, zare arcuită cu hervince aripi, bucură-te, vecie oprită în încăperea unei clipe, bucură-te, vâslă uriașă într-un suișul cel ales, bucură-te, a cerului sorbire cu subțiratic înțeles, bucură-te, susuri de tăcere cu lunecări de apă vie, bucură-te, roadă iscusită crescută de filocalie, bucură-te, maestrita aflare a tâlcului de închinăciune, bucură-te, mireasă vârzitoare de nesfârșită rugăciune. Peste veacuri, Fecioară, eu te aud, prin gura lui Isaia, prorocul de jar, și în cercul Scripturii vorba ta sună, cu toate înălțimile de dar. Că iată prum ni se naște și un fiu nou ni s-a dat, pe umăr cu semn stăpânitor, iar numele lui minunat. Îngerul marelui sfat, Dumnezeul cel biruitor, Domnul păcii de pline și părinte al veacului viitor. Acesta este numele lui, numele celor cinci cuvinte, sfânt numele Domnului,
pe care Iisus îl va purta. Pământule tot ia aminte, cu toții să putem striga, Aleluia! Dintr-o maică de-a pururi fecioară, așa s-a zămislit, s-a întrupat, cel ce a păzit nevătămat, trupul rugului de pară. Cuvântul de rostit s-a făcut, numele Domnului de slavă, Dumnezeu cel nevăzut, ce în inima focului s-a zămislit. Fața frumuseții cerești, chipul cel nemărginit, presine s-a încăput, cu măsura s-a măsurat, și aievea cel nenumit, aici printre noi s-a arătat, îmbiruitor smerit, călare pe o asină. Cercați dară și voi puterile, numelui de lumină, și de la moarte la viață veți trece, cu firea îndumnezeită, ca să cântăm cu toți la oaltă, limpede și fără ispită. Bucură-te, temeiuri prin care și noi Dumnezeu se încape, bucură-te, putere prin care umblăm cu Iisus peste ape, bucură-te, milostivire prin care Hristos ni s-a dăruit, bucură-te, liniște în care cu numele Aminului ne-am plinit, bucură-te, răgazul în care Logosul în noi se ascultă, bucură-te, pătrundere și împăcare cu firea noastră robită, bucură-te, blândețe prin care am ajuns Emanuelului frate, bucură-te, tăcere în care Duhul din inimă izbucnește, bucură-te, limpezime în care Îngerul în trup ni se urzește, bucură-te, curăție prin care numele de slavă e în lume, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Dragostea este Domnul în veac, dragostea este numele Său, cu toate stăruințele dragostei să ne pătrundem adânc de Dumnezeu. Ca tine, Fecioară, ce-L porți, să ne amintim că-L purtăm, că în Dumnezeul cel viu noi trăim, suntem și umblăm. Și oriși unde vei merge, cu Domnul să te știi, și dintr-o virtutea de la Domnul și virtutea ta va spori. Cu fiecare fir de răsuflare, numele Domnului vom chema, ca să strigăm la oaltă în sărbătoare, ca o singură făptură, Aleluia! De la tine înțelegem, Fecioară, stăruința cea neînțeleasă și puterea pomenirilor line din ruga smerită și ștearsă. Da, firea apei moale, a pietrei nepătruns de vârtoasă, dar urciorul de deasupra de piatră, cu prelingerea lui din atârnare, din picurul boabei de apă, găurește piatra cea tare. Fecioară și tu așadar, stăruiește cu a ta milostivire peste aspra noastră împietrire și biruindu-ne cu picul de har ca să-ți cântăm în imn de slăvire. Bucură-te, îndrăzneala gingășiei din zicerea Sfântului nume, bucură-te, ulcior al picăturii cu stăruința anume, bucură-te, înfiorare de sceptru din piatra albă a Domnului, bucură-te, fagure dulce al lui Iisus, Fiul omului, bucură-te, danie de gând cea a Hristosului meu, bucură-te, împărtășanie de cuvânt din întruparea lui Dumnezeu, bucură-te, revărsare de mir pe care Fiul ne-o dă, bucură-te, metanie în fira lui Doamne, miluiește-mă, bucură-te, iureș ce mă răpește și pe mine păcătosul, bucură-te, noian de pomenire ce sporește prin osul, bucură-te, harică de pânarea unei chemări de minune, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Fecioară sfântă în fața ta, în veac pururi de rușine se vor da, cugetarea și ritorii înțelepciunii, că tu ești pe cetea nestricăciunii, poartă pentru cei isteți încuiată și pildă vie de trăirea minunii. Tu știi că viața nu ne-a fost dată să fie numai răstălmăcită, căci se cere mult mai bogată decât să fie numai trăită. Ea-i dincolo de gând, dincolo de loc, dincolo de șirul de clipe al dăinuirii. E oglinda unui cer clăuntric de foc peste adâncurile inimii și făpturii. Ea e cuvântul lumii ce pentru ea se vrea calea și întruparea spre veșnicie. Aleluia! Fecioară, preacurată Maică, tu
Tu ești într-adevăr trezvia, voința frunții în mir adunate, ochiul cel dinăuntru, deschis în rotundul zărilor toate, inima centrul învins de străveziunea stărilor curate, Tu ești cea mai dreaptă luare a minte, care în puterea gerimii unește, dincolo de cuvinte, într-un fulger al minții, ascuțimea gândului de gheață, cu înflăcărarea iureșului de viață, suferința și bucuria făcută cruce, care pe înțelesul cel înalt îl aduce. Dar trezia aceasta e trezie de prunc, clară cheie de adânc, cu răpeziș iute și străin, ce cu nimic nu clintește sufletul tău cel lin, ci dimpotrivă noi ne uimim și față de care, pe cât se poate, ne plecăm să cântăm cu întreaga suflare. Bucură-te, crucea înflăcărării și a gerimii alesului, bucură-te, osia cerului cu luceafărul înțelesului, bucură-te, spargerea gândurilor și zadarnicului stup, bucură-te, oglinda cea nevăzută de dincolo de trup, bucură-te, cămara cea mai dinăuntru a sufletului meu, bucură-te, palat minunat al pomenirii lui Dumnezeu, bucură-te, alăuta inimii sub arcușul de gând, bucură-te, cântec de cinci strune într-una chemând, bucură-te, muzică negrăită a celei de-a doua nașteri, bucură-te, sărbătoare tăcută a desăvârșitei cunoașteri, bucură-te, logodnă la numele cel de înțelepciune, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Fecioară sfântă, maică neîntinată de nuntă, Tu ești singura inimă de om întru care, nescăzut numele de mărire cântă, din tot rostul lui cel viu și neprefăcut. De tine pentru aceasta cât ne uimim prea curată, fiindcă numai în tine ca niciodată, inima omului cu inima Domnului au bătut și bat la oaltă. Rugăciunea ca un ornic al gândului și al cerului curge în lăuntru tău și se îngemânează acolo, cu psaltirea subțire a misterului, lângă dragostea lui Dumnezeu. O tu căruță de lumină neîntinată, nescăzută, neînserată, învață-ne și pe noi înțelepciunea inimii binecuvântată. Și așa îmbunați și vrednici, ca ai unei biserici, din toată făptura ție ne vom da, ca drept și sfânt să putem zice, Aliluia. Maica Domnului, inimă de lumină, Maica Domnului, inima pământului, Maica Domnului, inima fără de vină, Maica Domnului, inima cuvântului, la tine venim rușinați și căzuți, cu trupul apus și genunchii înfrânți, că din nepricepere inima noastră s-a întunecat nespus, lăsat-o-nea pe căile minții noastre să umblăm. Dar iată acum la tine venim, Maica lui Iisus, primește-ne ca pe niște pietre ale vieții, dornice de bucurile dimineții, dimineții cele neînserate, și zidește-ne cu inimi noi și curate ca să-ți cântăm. Bucură-te, arcă de alianța sufletului meu, bucură-te, cufăr ferecat cu numele lui Dumnezeu, bucură-te, corabie vie ce putești peste tainele lumii, bucură-te, sicriaș ferit de toate zădărniciile lumii, bucură-te, tronule pe care viața se întemeiază, bucură-te, cutie de cântec prin care sună o rază, bucură-te, laudă lăuntrica tuturor comorilor de har, bucură-te, chivot de gând al preaduhovnicescului altar, bucură-te, naos al cerului în care mintea e liturghisitor, bucură-te, șipet de foc din pieptul nostru al tuturor, bucură-te, biserică preadoritoare cu Hristos să se cunune, bucură-te, mireasă, urzitoare nesfârșită rugăciune. Prea sfântă, prea mărită, prea frumoasă, prea binecuvântată mireasă, a cerurilor toate împărăteasă, care ai apostol drept alai, îngeri buni, sol și păzitori, evangheliști, cronicari și scriitori, biserică vie bine aleasă, ca tine dumnezeiește de luminoasă, de lină, de blândă, de cuvioasă, de primitoare cerește. Dar așa precum cântă și vorbește din slovă și sfânta cântarea cântărilor,
Tu mai ești nespus de cumplită ca niște oștiri sub steagurile lor. Ești clară, ești senină și ascuțită în chip neîmblânzitor. Veghetoare și apărătoare a tuturor lucrurilor sfinte, a prea bunurilor haruri, celor din taine, celor din daruri, din odoare, din semne, din cuvinte. Fiindcă la nunta marelui mire e cerută o grijă de înaltă neprihănire. Nu este îngăduită necurăția ochilor și a hainelor. Nimeni dar din aceia ce sunt neînvățați tainelor, de unele ca acestea să nu se atingă. Cine va lăsa porcii din mărgăritare să se hrănească și în vase sfinte câinii să lingă. Îndemnarea ca și primirea este numai duhovnicească. Vino dar și tu smerit, împăcat și curat, și așa cu toții la olaltă vom striga, din bucurie întreagă și înaltă, Aliluia! Maica Domnului, duhovnică bună a pământului, păstrătoarea predaniei cuvântului, tu ai Ierusalimul cerului în latura lui cea nouă făcută, o sfântă și mare mănăstire nevăzută, unde stau grabnic ajutători, toți cei ce sunt ai lepădării de sine adevărați sârguitori, toți cei ai cetelor de asceți, ai cetelor de monah, de pustnici, anahoreți, de sihaștri și de duhovnici înțelepți, și care au în grija lor ca pe niște comori de binecuvântare, straja, asprimea și mustrarea, toate cele lămuritoare, curățitoare și îndreptătoare, ale neprihănirii și milostivirii tale, cele necovârșite, toate cele care la un loc sunt numite, învățătura de taină sau moștenirea sfinților, și pe care la îndemână le avem și noi vădite în hrisoavele, scripturile și vorbele părinților, pentru care de-a pururi nu vom ști a te lăuda, a te cinsti, a te preamări, decât numai cântându-ți așa. Bucură-te, profirea bucuriei, împărătește a minului! Bucură-te, plinătatea de har din lacrima spinului! Bucură-te, rădăcina pascală a bucuriilor noi! Bucură-te, pace sobornicească statornicită în noi! Bucură-te, raiule roditor de toate ploile bucuriei! Bucură-te, strălucire prea clară din privirile copilăriei! Bucură-te, trandafir cu rouă din cămările noastre de taină! Bucură-te, suflet înlăcrimat și îmbrăcat cu lumină ca și o haină! Bucură-te, safir al cerului pe inima noastră picurat! Bucură-te, bucurie după care vine liniștea cea de sabat! Bucură-te, epitalmă înveșnicit peste tăcerea de minune! Bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune! Doamne Iisuse Hristoase, Domnul meu cel blând, către tine mă aplec cu fruntea, ca Toma îmi pun mâna la locul cel sfânt. Strâns și orbit în minte, fără de cuvânt, aștept ca orbul puntea luminii din adânc cea fără de înserare, în care tot omul, ca un lăuntric soare, ne luminează întreg în încăperea ființei. Cum nu te văd noaptea grosimii de păcate, te pipăi cu sfială, cu degetul nădejdii, cu degetul credinței, cu deget de bănuială, cu deget de dorire și chiar de îndoială, și neajuns aș pune și cealaltă mână, dar inima străpunsă de fulger, de arsură, îndurerat și dulce, cu răsuflarea în gână, chemarea ta întreagă și fără voia mea, bătaia rugăciunii aleargă spre lumine într-un Aleluia. Maica a Domnului, Doamnă de taină, Doamna nădejdii a nopții albastre, stăpână cu trei luceferi pe haină și sfânta angira nemernicilor noastre. Către tine din nou iată am venit, risipit de lume, de gânduri robit, că după sfatul cel bun și binecuvântare, partaș m-am făcut la mântuirea mea. Mi-am pus hotărâre îndreptată și tare, să silesc toată vremea n-a mă ruga. Dar idol de țărână cugetul meu nu-mi dă răga să mă statornicesc în lucrarea de rugă la locul lui Dumnezeu, cel în temeiul inimii către care râvnesc. Ajută-mă, dar, ajutătoarea mea, în zicerea necurmată să mă pot întemeia. Ajută-mă și de-a pururi ce-ai cânta. Bucură-te, Maica Domnului, întruparea înțelepciunii.
Bucură-te, puterea fecioriei, adevăratul suflet al lumii. Bucură-te, preasfințitule trup, loc de Dumnezeu începător. Bucură-te, sfânta sfintelor, taina din inima tuturor. Bucură-te, comoara cea de gând dintr-o mințele cele smerite. Bucură-te, hărăzie cumplită a tuturor virtuților negrăite. Bucură-te, cadelniță neodihnită a rugăciunilor necurmate. Bucură-te, unirea într-un cuget a tuturor bisericilor împăcate. Bucură-te, ajutătoare până și în păcatele cele neduhovnicești. Bucură-te, acoperământ care te așterne de plin peste orice slăbiciune. Bucură-te, mireasă urzitoare de nesfârșită rugăciune. O Maica a Domnului de-a pururi curată, ca nouă alăută și nouă potire, fiecare rugăciune a noastră să fie în revărsarea ei necurmată. Și către Sfânta Treime suită bucurie, aducerea ei prea bine miresmată, de pe palmele tale către Hristosul mire, să-și treacă prin osul de dreaptă slăvire, ca să putem cu cerurile toate a striga, într-o îmbrățișată necovârșire, cel mai presus de Aleluia. O Maica a Domnului de-a pururi curată, ca nouă alăută și nouă potire, fiecare rugăciunea noastră să fie în revărsarea ei necurmată. Și către Sfânta Treime suită bucurie, aducerea ei prea bine miresmată, de pe palmele tale către Hristosul mire, să-și treacă prin osul de dreaptă stăvire, ca să putem cu cerurile toate a striga, într-o îmbrățișată necovârșire, cel mai presus de Aliluia. O Maica a Domnului de-a pururi curată, ca nouă alăută și nouă potire, fiecare rugăciunea noastră să fie în revărsarea ei necurmată. Și către Sfânta Treime suită bucurie, aducerea ei prea bine miresmată, de pe palmele tale către Hristosul mire, să-și treacă prin osul de dreaptă stăvire, ca să putem cu cerurile toate a striga, într-o îmbrățișată necovârșire, cel mai presus de Aliluia. Cine este aceasta, ca zorile de luminoasă și curată? E împărăteasa rugăciunii, e rugăciunea întrupată, Stăpâna lumii și Doamna a dimineții, logodnica mângâietorului preschimbător al vieții. Spre tine noi alergăm, arși mistuiți de dor, ia-ne și pe noi părtași ai Sfântului Munte Tabor. Și fătă și nouă umbră, și rouă tu adumbrirea de dar, să-și afle și firea noastră înnoirea din zămislirea de har, ca să strigăm cu toată făptura, într-o deplină închinăciune, bucură-te, mireasă, urzitoare de nesfârșită rugăciune. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, iertarea, bună sporire și chivernisire a robilor lui Dumnezeu și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Amin.